Bună tuturor! Bună Elena! Eu sunt Florentina Ghilencea de la Micul Patiser și astăzi am invitat-o pe Elena alături de mine. Ea a fost de acord să ne povestească despre experiența ei cu macaron și a participat la ediția a doua a cursului meu online Călătoria către macaron perfect. Mulțumesc, Elena, că ai acceptat să povestești despre ce ai mai făcut după curs, după ce ai încheiat cursul. Și aș vrea să începi un pic să ne spui cum te-ai hotărât tu să faci macaron și cum ai găsit și cum te-ai hotărât să vii la curs până la urmă. Bună, Florentina! Bună tuturor! Mă bucur că sunt aici cu tine și, sincer, îmi face o deosebită plăcere și chiar mi-aș dori din tot sufletul să ne reîntâlnim și cu fetele din grupa noastră, care acum un an de zile pe timpul ăsta eram chiar în curs. Da, și mă amintesc bine. Așa e. Cum am început eu? Așa cum am zis, în urmă cu un an de zile, deci mai înainte de curs, cu vreo 2 luni de zile, am descoperit pe Facebook, am descoperit pe tine, făcând reclamă la cursul respectiv și mi s-a deschis așa o ferestruică, nu știu cum să spun, gândindu-mă cu vreo 2 ani în urmă că am încercat să fac niște macaroși, care, din păcate, nici fursecuri nu cred că puteau să se numească. Ceea ce am făcut eu, deci, nu știu, nu am cum să le dau o denumire. Am făcut, am văzut, nu s-au putut mânca nici măcar ca și fursec. În fine, după asta am terminat total, am zis că nu are rost, mi-am dat vina și pe aragaz și pe faptul că eram eu obosită, probabil datorită problemelor mele de sănătate și nu știu, dar am renunțat. Însă, cu ceva timp înainte de cursul tău, pe vară, să zic așa, anul trecut, am avut o nuntă la o verișoară și am mâncat iarăși niște macaroni. Mi-au plăcut, nu pot să spun că nu mi-au plăcut, au fost buni, neștiind care sunt, adică cum este gustul la adevărații macaroni. Pentru că pot să spun că acum ai noștri sunt cei mai buni. Sunt convins. Așa, și atunci am zic, sunt interesanți. Ulterior te-am văzut pe tine pe Facebook și am zis că ce ar fi să încerc. După tine am mai văzut pe cineva care făcea o reclamă tot la fel pentru curs și, sincer, întâi te-am întrebat pe tine, cred că am și stat de vorbă cu tine și apoi am încercat ca fiecare, nu m-am gândit neapărat, pentru că diferența de preț era un pic mai mare față de la tine, dincolo, dar nu era ceea ce tu descriai în mini-cursul care a fost înainte, care și pe ăla l-am luat. Deci nu era nimic online. Era acces la niște înregistrări, probabil tot timpul sau pe o perioadă, nu mai mi-aduc aminte. În fine, deci nu are importanță. Cert este că am încercat să primesc niște răspunsuri și nu mi s-a răspuns. Și atunci m-am gândit că, zic, atâta timp când nu dă și răspuns, măcar să spună nu sunt online sau știu și eu ceva, ce am întrebat eu atunci, nu mai mi-amintesc. Și te-am abordat din nou pe tine. Bineînțeles că prima dată am luat mini-cursul, l-am analizat, am văzut și rețeta, am stat pe gânduri, oricum nu am încercat acolo unde eram încă în Italia, ne pregăteam atunci, eram în perioada în care ne pregăteam să revenim în România și eram stresată, stăteam și mă gândeam, deci nu știu, a fost ceva, o perioadă de vreo 2 săptămâni de zile, mă tot întrebam dacă totuși fac cursul ăsta, voi reuși, pentru că încă eram dezamăgită de eșecul care l-am avut în urmă cu vreo 2 ani de zile. În final, cred că cu vreo 3 zile înainte nu 3 zile, o săptămână înainte de curs, cred că m-am hotărât și am și plătit cursul și urma să mă întorc acasă. Deci primul modul trebuia să eram în prima săptămână când eram acasă, în 3 noiembrie ne-am întors și cred că undeva pe 6, nu mai știu pe cât am început noi. Oricum, pe aici, pe aproape, sau am început cursul. Eram cu casa vraiște, eram atât de dezamăgită că am participat, bineînțeles, de la cap la coadă, dar nu eram în stare să-mi fac temele. Eram terminată, zic, cum? Pentru că nu aveam nimic nu puteam să mă descurc, eram toată casa vraiște. Am reușit și l-am făcut și am făcut cursul tău din prima. Pot să spun că eram atât de fericită și atât de mândră când am făcut prima temă, mi-au ieșit și am zis că nu se poate. Este norocul prostului.
și eu atunci. Și nu era chiar Și nu a fost da. prostul, a fost că rețeta ta și felul în care ne-ai explicat și am început, a fost bine. Și de atunci am avut și eșecuri, nu pot să spun că n-am mai avut eșecuri, dar au fost greșeli care erau făcute de mine, mi-am dat seama de ele și acum mai sunt eșecuri, pentru că eșecuri, nu eșecuri totale. 1, 2, pe margine, depinde. Nu am un cuptor performant, am un cuptor într-adevăr cu electric, dar nu este performant. Bine, mă descurc și sunt foarte mulțumită de ce iese. Super. Știu că tu țineai mereu să-ți faci temele și ai fost un elev conștiincios în curs. Și cred că ai participat chiar la toate live-urile, la toate întâlnirile Tot, live. absolut tot, inclusiv la modulul 6. Așa, Care tot la fel l-am făcut, eram pe drum și am ajuns în ziua respectivă și seara aveam modulul 6. Da, cel cu torturile macaron. Spune-mi așa, de-a lungul cursului, adică după ce ai văzut că ți-au ieșit, ai mai avut vreodată îndoieli că o să-ți iasă sau din toate încercările pe care le-ai avut și toate temele pe care le-ai făcut? Eu știu că postările tale pe grup erau cu niște macaron, cu niște cochilii perfecte, adică n-aveam ce să le reproșez, deși tu zici că nu sunt perfecte, dar erau exact ce trebuie. Crede-mă că din tot ce ai văzut pe Facebook, nu știu dacă au fost dați deoparte din toți câte am lucrat până acum o tavă. Deci dacă au fost eșecuri, au fost așa câte 2-3 pe margine sau știu și eu. Deci nu am avut eșecuri de o tavă sau de chiar toată rețeta care am făcut-o. Și niciodată la început, când am pornit, când și ne-ai explicat că trebuie să începem cu câțiva, să controlăm, am riscat totul. Am mers, indiferent ce ar fi, nu merg pe jumătăți de măsură, nu merg, încerc totul, dacă se strică, dacă nu, nu e nicio problemă, zic, încep din nou, nu, deci niciodată după ce am făcut prima dată, nu am gândit măcar o secundă să renunț. Deci nu, împotrivă fiecare eșec în parte, mă ducea cu gândul mai departe, că trebuie să fac tot posibilul, așa cum toată lumea. Deci, ținând cont și de faptul că eu am totuși o vârstă, nu sunt tânără ca majoritatea fetelor care fac cursul la tine, în grupa noastră cred că au fost, dacă nu mă înșel, mai multe persoane, o vârstă totuși în vârstă, o vârstă mai înaintată. Mi-aduc aminte că doamna Letiția era și mai în vârstă decât mine, nu foarte. Și cât lucrează și dumneaei, Doamne! Deci o admir din toate punctele de vedere. Așa este. Da? Deci nu am căutat niciodată să înjumătățesc rețetele, dimpotrivă am căutat să am încredere în mine, deși crede-mă că mâinile îmi tremurau. Și acum, problema mea, pentru că am și o problemă de sănătate, este că am și un pic un tremur la mâini datorită medicației care o iau. Dar nu era tremur de medicație, era un tremur din ăsta de... Nu știam dacă reușesc să-i poșez. Și am reușit până la urmă. Acum nu. Deci nu mai îmi fac probleme. Crede-mă. Din start i-am băgat, nu mai stau cu ochii pe 6-7 minute sau știu și eu, între timp poșez în continuare. N-am treabă. Deci nu îmi pun ce-i drept, lucrez cu telefonul lângă mine să-mi sune sau să fiu cronometru cu mine. Așa? Deci nu mai am treabă. Nu mi-e teamă. Și dimpotrivă. Dar îmi place foarte mult. Cred că au ajuns, și eu mai fac și alte prăjituri, dar nu mă mai tem de macarons. Uneori mă tem de reușita celorlalte prăjituri. Deci nu de macarons, nu fac probleme. Asta voiam să te întreb, pentru că știu că tu ai experiență destul de multă cu alte prăjituri și... Dar este incomparabil, deci nu se compară orice prăjitură, orice tort care îl faci, orice... Deci este incomparabil. Macaronsul cred că este singura prăjitură care, nu știu dacă s-a numit prăjitură, e o bijuterie, ținând cont că fiecare dată, la fiecare macaron să-l iei în parte, cam de 3 ori în mână pe fiecare, cel puțin, deci cred că și modul de a... Pentru că nu oricine poate să facă. Eu n-am fost în stare să fac înainte de a face sau poate n-am insistat. Am pierdut nădejdea, dar nu cred. Nu cred că aș fi putut să fac. Atâta timp cât eram cred că nu mi-a plăcut să pierd, în primul rând.
Și totuși tu atunci. ai avut ambiție și ai avut încredere că o să reușești și chiar ai depășit provocările și ai mers mai departe. Cred că dacă ai fi insistat să faci singură, ai fi reușit la fel de repede sau poate Nu, dura mai tocmai mult? asta spuneam mai înainte. Nu, sub nicio formă. Sunt genul de om care eu nu știu, și văzând acum cum se lucrează și modul de preparare și cât necesită, pentru că necesită, e adevărat. Și mai, eu vorbesc din punctul meu de vedere, nu din punctul de vedere al celorlalte fete care au făcut cursul și care lucrează foarte mult și au și clienți foarte mulți și așa mai departe, sunt și mai tinere. Deci nu vorbesc din punctul lor de vedere, vorbesc din punctul meu de vedere. Mhm. I-am făcut, nu i-aș fi făcut sub nicio formă. Pentru că situația în care sunt și dezamăgirea care am avut-o în urmă, probabil că nu aș mai fi încercat. Dar nu cred că aș fi reușit. Să spun sincer, am mai încercat și după ce am făcut cursul, am încercat și alte rețete. Mhm. Nu pot să spun că nu mi-au ieșit, dar nu mi-au ieșit foarte bine. Și am revenit la rețeta mea, care am zis, zic, este foarte bine. Sunt și miez 4 tăvi, nu stau să lucrez de fiecare dată pentru să doar o singură tavă. Nu, totul era. Deci mi pot împărți în culori, deci nu trebuie neapărat să fac toată tava o singură culoare, ca să pot să am și diversitate. Deci nu am revenit. Am încercat două sau chiar 3. Inclusiv pe cei cum se spune, cu biscuiți Oreo. Și crede-mă că până la urmă am reușit să fac și din aia cu Oreo, dar tot rețeta ta am modificat-o. Foarte bine, este super. Deci a fost una dintre rețete care a fost foarte, foarte simplu de modificat. Am înlocuit ceva cu altceva. Dacă pot să spun ce. Dacă vrei să spun ce. Dacă vrei tu să spui, poți să spui pe Pot să spun pentru că eu nu sunt invidioasă. Cine lucrează pentru el, are puterea lui, Doamne ferește, nu. Deci pe cea cu cacao am înlocuit cacao cu pudră de Oreo și crede-mă că mi-a ieșit perfect. Nu am avut treabă, nu a fost nicio diferență. Dar atât, restul ceilalți care am încercat, nu. N-am reușit. Au ieșit, nu pot să spun că n-au ieșit, a ieșit ceva, dar nu macarons. Bine, acum te-ai și obișnuit cu rețeta, te-ai obișnuit cu modul de organizare până la urmă, că noi am vorbit la curs și despre cum să te organizezi și care sunt pașii pe care trebuie să-i urmezi, normal. Zi-mi ce părere a avut familia sau prietenii când au auzit că tu faci macaron. Doamne, în primul rând familie, vorbesc de familie la început. La început, mai mult că eram cu soțul acasă, nu pot să spun. Era foarte, și el mănâncă dulciuri. Și mănâncă și acum. Deci au fost foarte încântați. Nu pot să spun că nu au fost foarte. Dar prietenii care le-am făcut cadou, nu au fost în fiecare zi la mine sau când au venit, cred că nu a fost o singură persoană să spună că nu sunt buni sau. Mi-aduc aminte că am luat odată în Italia și am fost aveam de făcut ceva la o doamnă, la o italiancă și am luat o cutiuță de macarons de aici, pentru că acolo nu am condiții să fac, la sora mea, și i-am dus o cutie de macarons și zic, ce poate să fie mai deosebit decât o cutie de macarons? Am făcut un pachetat frumos, o cutie frumoasă cu o sacocică de cadou. Și mi-a mulțumit atunci pe moment, mulțumesc, așa, nu, bine, nicio problemă. La următoarea zi m-a sunat și atât era de încântată și îmi spunea, Elena, să știi că eu în general nu mănânc nici macarons și nici așa dulci, dar mai înnebunit cu ăia. Ăștia au fost deosebiți, au fost ceva ce nu am putut refuza. Deci asta a fost prima dată când mi s-a întâmplat să mă sune. Altă dată am mers îmi cer scuze, dar am fost în ultima perioadă foarte răcită și cred că și după voce se cunoaște, încă nu mi-a revenit așa foarte bine. Am fost la medicul meu de familie doar nu pentru ceva anume, ca să dau, dar trebuia să iau, cred că, nu rețetă, o trimitere pentru niște analize, da. Și am zis, hai să fac, și tot la fel am gândit, ce e mai bun decât așa ceva? Doamna doctor,
când a luat-o, bineînțeles că n-a oprit-o pentru dumneai. Și am pățit acolo, a trecut cu asistentele, cu nu știu ce, că erau mai multe. M-am dus, nu știu, la vreo câteva zile. Zice, doamna Cuceanu, vă rog eu frumos, când ne mai aduceți? Nu ne mai aduceți, doamna Cuceanu, doar o cutie. Și nu erau 2, 3, 5, 10. Vedeți-mă. Aduceți-ne și nouă ca să nu ne mai certăm. Doamna doctor îmi spune, zice, știți, ăia roșii au fost cu crema aia roșie, nu-i aduceți pe aia. O altă doamnă ce, nu, doamnă, se aduce și pe aia, că și ea sunt foarte buni. Deci vreau să vă spun că satisfacția mea era cum să stăteam și ascultam din fiecare parte. Urechea era și la doamna doctor, și la asistentă, și la celălalt care era, că a fost și o doamnă de la nu știu ce, din Pitești și nu știu ce am mai zis. Eram atât de încântată și atât de fericită pentru că mi-am dat seama că au fost foarte buni, că altfel nu era. O altă întâmplare foarte, foarte, așa, importantă să zic, a fost când am dat unei doamne ouă, tot la fel, câțiva macaronși, să zicem. După ce am mâncat, a zis să știți că și eu fac macaronși. Dar ceea ce am luat de la dumneavoastră au fost nemaipomenit. Ne-am bătut pe ei, ne-am certat între ghilimele, nu că s-au certat. Care mănâncă mai mult și care... Deci am primit de fiecare dată feedback-uri foarte bune și asta a fost cea mai fericită și cea mai... Cred că a fost și o încurajare în mod deosebit. Și cred că asta este o încurajare pentru fiecare care face macaroni. Și da, sunt foarte recunosc. Eu am luat câteva kilograme în plus de anul trecut până acum, pentru că m-am apucat să fac macaroni, să recunosc. E o vină, e o plăcere... Nu mai spune asta, că nu o să se mai apuce nimeni să facă macaroni. Da, cine vrea să facă, face. Taci din gură că nu. E ceva deosebit. Nu cred că ar putea. Deci eu am știut de la început lucrul ăsta. Că asta o să se întâmple. Uite că nu renunț. Am ajuns să fac în perioade în care chiar nu-i gust deloc atunci. Poate-i gust altă dată, după ce am făcut la o săptămână sau știu și eu. Deci nu cred că cineva poate să se oprească doar pentru... Cred că am văzut și la una dintre fetele care, cred că prima, Marie Cris sau nu știu Cristina, cum se numea, da, când spunea că se abține că altfel se îngrașă. Deci dacă vrei, eu am o vârstă, dacă care este mai tânăr și dacă vrei să te menții, uite tu cum ești. Ești slăbuță, ce poți să spui? Că nu faci macarons sau nu-i mănânci? Nu pot să spun asta, că n-ar fi adevărat. Adică. Vezi, eu asta spun, că nu e adevărat. Deci nu, Da, cine vrea să facă și își dorește și îi place să facă lucrul ăsta, să știi că o va face. Cine nu, și doar întreabă, este doar așa în trecere prin... Și chiar mi-aș dori din tot sufletul și dau toată încrederea. Nu este o laudă și nu este pentru mine ceva deosebit. Recomand toată încrederea cursul tău, pentru că este și cremele din epocurile tale. Eu le-am modificat deja, să știi, multe din ele le-am modificat. Și am făcut și crema care este sau am făcut-o și cu altceva. Deci nu neapărat că am modificat. Ce a fost rețeta ta, a rămas rețeta ta, dar am făcut și altceva, am înlocuit și alte ingrediente să poată să iasă și altceva. Deci se poate, e ceva, e foarte bun cursul și foarte... Și marea satisfacție de la final este deosebită. Nu sunt cuvinte de spus. Și ideea este că, practic, tu și acum, după un an de zile, tot faci în continuare și e un mod de a te relaxa până la urmă și îți face plăcere să-i faci. Adică nu e ceva trecător până la urmă. Am avut câte o săptămână, două în care n-am făcut. Am lucrat, am făcut de fiecare dată când fac. Deși necesită un pic de... Nu decât faci din degete, deci muncești și în situația mea, dar totodată este o relaxare pentru mine. Când trece câte o săptămână, două în care nu fac deloc, pentru că depinde de ce motive, deja mi-e dor. Și nu o spun iarăși pentru că mă laud sau pentru că vreau să încurajez persoanele să fac. Dar, într-adevăr, știi că ți-am spus odată că a devenit un hobby, nu un hobby, nu, am zis altfel. Și ai zis tu ceva, a devenit ca un drog. Ca un drog, a devenit ca un... Nu l-am făcut, simt nevoia să-l fac. De fiecare dată când mă duc la
nora mea, când mă duc nu știu unde, spun să nu cumva să aruncați albușurile, băgați-le la congelator, că eu mi-e trebuie și... Deci peste tot, am tot timpul albușuri în congelator, nu se pune nicio problemă. Dacă vine cineva astăzi să-mi spună, uite, vreau peste 3 zile, nu știu ce, am albușul respectiv, nu arunc de nu știu că n-am de ce, este doar albușul. Deci, nu, fac cu mare drag. Nu mi-e teamă de macarons și nu mă tem să mă apuc să fac macarons, cât uneori mă gândesc la celelalte prăjituri care le făceam dinainte, cu mulți ani. Asta este chiar o relaxare. Și e o mare realizare ce ai reușit să faci. Macaron și te arată foarte bine. Și arătau din timpul cursului, adică de gust nici nu mă îndoiesc că sunt așa cum trebuie. Zi-mi acum, să zicem, toată experiența ta de un an de zile, și sunt convinsă că ai făcut foarte multe arome, foarte multe creme, cum ai zis și tu, mi-ai înlocuit ingrediente și ai făcut și altele, deși în e-book-urile mele sunt 33 de creme, ambele e-book-uri, deci asta înseamnă că sunt și mai multe variațiuni pe care poți să le faci, pornind de la o bază. Până la urmă, ganașurile sunt foarte versatile și poți face absolut tot ce vrei tu. Spune-mi așa, din experiența ta și a celor care au degustat macaroni de la tine, ce arome sunt preferate, să zic? Ce ți se cere mereu și mereu și mereu? Pentru mine, eu nu pot să spun că am o aromă preferată, pentru că îmi plac toate. Nu am găsit una care să nu-mi placă. Însă, se cere foarte mult caramelul sărat, se cere fisticul, Doamne, dar se cer toate. Ți-am spus că acum de curând am fost și mi-a spus aia să nu faceți, dar să o faceți, nu, poate să o faceți și pe aia, că nouă ne place. Dacă nu îi place dumneavoastră, de ce? Că nouă ne place. Deci nu cred că toate au fost foarte bune. N-am găsit pe cineva. De exemplu, hai să spun, la început când am făcut, sincer, acum nu cred că trebuie să te superi. Am făcut pe cea din primul eboc am făcut, era un ganaș cu banană. Și caramel. Sincer, pentru mine nu a fost un gust deosebit. Dar m-am dus zilele următoare la cineva cu câțiva Doamne și a zis, zice, nu mai pot, nu mai aveți, nu mai pot. Deci gusturile nu se potrivesc de la mine la tine sau de la tine la altul. Fiecare are un gust. Sau cu soțul meu, de exemplu. Am făcut odată cu ciocolată cu mentă, dacă nu mă înșel, și mie îmi plăceau la nebunie. El a zis că lui nu-i plac. Și am avut altceva cu mango, cred, sau ceva mai acrișor, o ciocolată cu ceva, un gust mai acrișor. Nu le știu pe de rost să le zic. Și el a zis că ce ai pus, mie îmi plăcea foarte mult. Mai erau alte persoane din casă care și el a zis, mie nu-mi place asta, că e prea acră, nu știu ce. Bine, fac altceva. Și avea de unde alege, deci nu era o problemă. Deci nu sunt aceleași gusturi pentru fiecare. Și în general să știi că atunci când primesc o comandă de la cineva, îmi spune, știi că mi-a plăcut aia și mă fac ce îi place. Pentru că fac mai mult pentru casă și când primesc comenzi fac exact ce mi se cere. Deci nu fac ceva ce nu mi se cere. Ca să rămân și să-i mănânc eu după aia pe toți ca să ajung iarăși la... Am înțeles. În casă niciodată nu s-a aruncat nimic, Doamne ferește, deci nu s-a pune problema să arunce. Nici măcar ăia care au fost mai prezniți pe margine sau știu și eu, nici ăia și ăia au fost umpluți cu cremă, cu ganaș, cu ce a fost umplut și ăia s-au mâncat. Da, super. Ai început să faci macaroni pentru familie, pentru prieteni și apoi ți s-au cerut de prietenii prietenilor și tot așa. Deși probabil e destul de greu, adică pentru tine, având în vedere că nu poți să faci mereu, dar bănuiesc că îți face o bucurie totuși când primești comenzi și... Doamne, e ceva deosebit, deci nu știu, e greu pentru mine, dar câteodată mai am și ajutor, mă mai ajută cineva. Însă eu sunt cu preparatul, deci eu prepar absolut totul, dacă mă simt că și am nevoie. Niciodată nu am primit comenzi, am clienții fideli
Nu foarte mulți, pentru că nu pot să fac foarte mulți, limita posibilităților și nici n-aș vrea ca vreodată să iau o comandă la cineva și să, din anumite motive, să spun că nu mai pot să mai fac. Deci mă bazez pe ceva sigur când iau o comandă. Și de asta spun că comenzile mele sunt limitate. Nu sunt, datorită situației în care sunt și pentru că fac naveta, spun eu, între România și Italia, mă duc mereu la controale. Știe, cine mă cunoaște știe că am avut un transplant de ficat și necesită niște verificări tot timpul. Dar toate astea dau înapoi pentru că mi-e foarte drag, în primul rând. Deci este exact ca un drog, cum am zis, ăsta este cel mai potrivit cuvânt pentru mine. Am spus clar și o repet, vorbesc din punctul meu de vedere. Tu ești foarte puternică și de asta, cum să zic, reușești până la urmă să faci ce-ți propui și ești un exemplu pentru ceilalți și așa ar trebui să fii văzută, practic, pentru că cei care n-au absolut nicio problemă, practic, n-au niciun motiv să renunțe și până la urmă tu ești dovada că poți să faci ce-ți dorești dacă într-adevăr îți dorești. Da. Asta este ai zis bine, dacă într-adevăr îți dorești ceva, este imposibil să nu reușești. Deci macaronsul față de alte probleme este floare la ureche. Față de alte proiecturi. Și alte probleme care sunt în viața de zi cu zi, dacă îți dorești cu adevărat, reușești. Dar macaroz, nu cred că ar putea cineva să spună că nu fac cursul, că sunt sigură că nu. Atunci înseamnă, în momentul în care gândește așa, din start ți-ai tăiat elanul, să zic așa, ți-ai tăiat elanul. Și asta nu este bine în orice problemă. Să zici, nu știu, l-aș face, dar parcă nu știu dacă... Nu. Deci nu, eu, în general, când vreau să fac ceva și să zicem că implică și niște bani, am un slogan al meu, am pierdut mult în viața asta. Și am avut, deși am pierdut, am avut de câștigat. Așa și acum, ce mai contează, nu știu cât, dacă totuși am posibilitatea să fac lucrul ăsta. Am încerc pentru că încercarea moarte n-are. Și așa ar trebui să gândim, adică cel puțin așa. Poate că se poate gândi și mai mult de atât. Asta este sloganul meu și așa merg totul. Dacă ar fi să te gândești acum, cum erai tu acum un an, când ai intrat în curs, când ai intrat la primul live și cum ești acum când faci macaron, te-ai fi văzut având o astfel de evoluție totuși? Adică, repet, nu sunt perfecți. Am și eu anumite greșeli, dar mă consider expertă în așa ceva. Deci diferența de anul trecut nici măcar nu, înainte de luna asta în care suntem acum, să zic așa, nici măcar nu mă gândeam că voi ajunge vreodată să fac lucrul ăsta. Nici măcar atunci când am fost la nuntă la verișoara mea și am mâncat macaron și ea, nu mă gândeam că voi mai face. Știi, stăteam în momentul în care te-am găsit pe tine pe Facebook și mi-au adus aminte că am mâncat atunci macaron și ea, care nu aveau nicio legătură, ți-am spus, erau foarte buni și ăia. Dar nu avea nicio legătură cu ăștia care i-am făcut. M-am gândit că nimic nu este întâmplător. În viață, orice lucru pe care îl faci e așa ca o menire sau nu știu cum să spun. Și acum, iarăși, nu mă refer doar la macarons, dar eu am făcut legătura între atunci. Deci nu era vorba decât, a fost nunta în septembrie și noi am făcut în noiembrie macarons, cursul de macarons. Deci legătura între, zic, Doamne, cum au apărut ea și stăteam și mă uitam două, zic, uite. Și m-am dus în Italia, apropo de chestia asta, după ce am mâncat macaronsul acolo și după ce am văzut, bineînțeles, că tu făceai reclamă, încă nu abordasem, am dus și am cumpărat de la un supermarket niște, gândindu-mă că nici măcar atât nu știam că sunt atât de scumpi. Știam că e o prăjitură deosebită și că e mai scumpă decât orice, dar când m-am dus și am văzut acolo, am luat, mi-am permis să iau, cât mi-am permis, cred că vreo 6 bucăți, din 6, câte unul din fiecare. Am dus acasă și eram atât de curioasă să văd dacă sunt ca ceilalți care i-am mâncat la nuntă. Și bine că la nuntă n-am mâncat 6
n-aveam cum să mănânc, am mâncat doar 3 bucăți și alea deja erau prea multe pentru că am luat o bucățică de la soțul meu. Soțul meu, de la copil, că nu era soțul mine, de la unul din copiii mei. Și am dus acasă și l-am tăiat pe jumătate, că am zis că să nu mănânc doar eu, să-i dau și soțului meu să mănânc, până venea de la muncă. Și crede-mă că nu avea nicio legătură, era crocant. La creme, cred că era vorba doar de, diferența era doar de culoare. Poate la anumite, să zic așa, cred că am luat unul cu gust de lămâie și se simțea un pic de gust de lămâie, dar nu cred că, deci, crede-mă, erau asemănătoare una cu alta, nu erau, aici toți, deci în ăstea e imposibil să nu simți gustul la ce mănânci. Eu am rămas atunci cu uimită cel cu banane, că nu m-am gândit, nu era o cantitate foarte mare și cu tot ce a fost ciocolată și ce mai erau, nu mai mi-aduc aminte atunci. Când am auzit pe băiatul ăsta că mi-a zice, Doamne, tanti Ileana, că așa mi-a zis, tanti Ileana, ăsta are banană, vai, ce bun este, vai, mami mai e pe acolo, să uitam în cutie, sau încă era acolo, mami mai e vreo unul, lăsați-mi mie. Asta a fost anul trecut de sărbători, s-a întâmplat. Se simte gustul la fiecare ingredient în parte. Nu poți să spui și cel cu alcool, dacă pui un pic de alcool, cum se cheamă, deci Baileys sau mai e asta de... Crema, da, crema de whisky, Baileys. Da. Eu mi-am luat creme, vreau să spun, mi-am luat din Italia, am câte o sticlă din fiecare, de lămâie, am de banană, am de... Sunt mai multe și toate creme. Pot să înlocui ăla cu celălalt, știi? Super. Sunt convinsă că tu faci macarons așa cum trebuie, din ingredientele potrivite și asta e important să spunem și mai departe și celor care... Crede-mă că, da, uite, mi-ai atins un punct sensibil. Mă doare lucrul ăsta pentru că știu că și nu vreau să comentez foarte mult, dar știu că se face și se face cu o singură cremă la toți și se numește, acela nu e macarons, ăla e un fursec pur și simplu, mai ales dacă e o cremă cu margarină sau dacă e o cremă cu unt și fiartă sau știu și eu. E păcat să strici nu denumirea, că nu și denumirea, dar toată evoluția macaronsului, ăla nu mai este macarons. N-am putut niciodată să încerc să fac doar o singură cremă, să pun la toate și să fierb, zic, stai puțin că nu știu ce. Deci n-aș mai avea satisfacția sau feedback-urile venite din partea celorlalți. Exact. Sunt buni și aia probabil cremă sau știu și eu, o singură cremă, dar iei culoarea asta și simte același gust. Mai iei culoarea altă, atunci pentru ce? Corect. E important să transmitem noi mai departe mesajul ăsta, ca oamenii să înțeleagă și să facă diferența până la urmă într-un macaron făcut corect și să știi ceva că cine care doar se vrea numește și dorește macaron. să mănânce un macaron bun, îl mănâncă și am avut persoane care mi-au spus, nu-mi permit să cumpăr în fiecare lună, dar o dată sau de 2 ori sau de 3 ori pe an sau știu și eu, este o prăjitură select, o prăjitură bună, ci vreau să o mănânc așa cum trebuie, să fie așa cum trebuie. Și persoanele care fac lucrul ăsta știu și consistența sau gustul sau știu și eu. Eu aici de la noi din România n-am cumpărat niciodată din supermarket pentru că nu am apucat să cumpăr. Știu eu să fac și parcă mi-ar fi necat să dau o grămadă de bani pentru că nu sunt atât de ieftini nici în supermarketuri și mai ales că știu ce conțin. Pe departe, făina de migdale, pe departe, știu și eu, gusturile sau ce sunt făcute, coloranții, coloranți îi avem și noi în macaronii noștri, dar eurile și toate ce sunt băgate ca să poată să-i mențină atât, deci nu. Și niciodată nu am dat, încă un aspect, deci niciodată, deși am văzut atâtea și am citit și în altă parte, sunt recomandați și 3 luni, niciodată n-am dat macaroni mai mult de o lună de zile. Niciodată. Păstrați corect. În congelator, sigur că da. Din congelator. Deci niciodată nu am făcut lucrul ăsta și parcă și mie nu știu cum așa, dacă ar fi să-i păstrez, să-i mănânc, și sunt sigură că nu s-a întâmplat nimic. Dar nu am putut, bine, nici n-am avut cum, că am dat, au fost. Mă bucur pentru reușitele tale și mă bucur că
ai povestit puțin despre experiența ta cu macaronșii. Dacă există persoane care ne urmăresc și vor să guste macaronșii tăi, te pot contacta pe pagina de Facebook. Tu ești în zona Câmpul Lung Mușcel, Da. să zicem. Așa, deci dacă sunteți în zonă și vreți să mâncați un macaron adevărat, Elena este cea mai potrivită să vi facă. Da, sunt convinsă că, adică n-am absolut nicio îndoială, n-am gustat macaronii tăi, doar i-am văzut în poze, dar sunt convinsă că îi face așa cum trebuie. Și de fapt ăsta e mesajul pe care vrem să-l transmitem către toți cei care știu ce înseamnă un macaron, că așa se fac macaron și corect și e bine să spunem din când în când și ingredientele pe care le folosim și faptul că nu este chiar așa de simplu, deși pare la început că sunt doar câteva ingrediente care se amestecă acolo. Până la urmă au destule provocări ca să te facă să renunți. Eu, dacă ar fi să mulțumesc cuiva pentru că fac acum, nu pot să mulțumesc decât ție, Florentina, crede-mă, pentru că mi te-a adus Dumnezeu acolo pe Facebook, pentru că altfel nu aș fi ajuns să fac acum. Și recomand acest curs, chiar dacă îl face doar pentru familie, nu pentru altceva. Mai ales, zic eu. Mai ales pentru familie, pentru că e o prăjitură deosebită care dacă ai un musafir și o pui pe masă sau știu și eu, nu este ca și... Nu se compară cu celelalte. Nu se compară. Și satisfacția este... Și se merită. Se merită. Iar, cum am spus, ingredientele fac ceea ce fac macaronsul. Deci fără ingredientele care sunt trecute, care trebuie să le faci, ăla nu este macarons și nu mai are același gust. Eu nu știu, n-am făcut niciodată cu nucă obișnuită sau am încercat odată să fac cu mac. Și mi-au ieșit. Tot la fel, mi-a făcut. Ales când simțeam bobițele de mac în gură și zic, Doamne, deci crede-mă că nici măcar nu i-a umplut, am zis, decât da, să știți că am avut eșec total. Am făcut jumătate, am făcut jumătate pentru că nu-mi plăcea, simțeam că îmi rămâne în gură bobițele alea care nu se topeau cum se topește crema de zeaua de... Făina de migdale. Da. De migdale, da. Și recomand cu tot sufletul și îmi doresc din tot sufletul să meargă mai departe cursul ăsta al tău, pentru că sunt adevărați macaroni. Mă bucur și îți mulțumesc foarte mult. Și fă tot posibilul să ne întâlnim o dată cu fetele, că mi-e dor de... Bine, am mai primit cererea asta în ultima vreme și am zis că o să pun pe calendar niște întâlniri cu grupele pe care le-am avut deja la curs. Îți mulțumesc foarte mult, Elena. Mulțumesc și eu. Sper să ne vedem curând, să ne revedem curând. Doamne ajută, îmi doresc. Mult succes în continuare, sănătate multă. Mulțumesc. Asemenea și ție și succes în ceea ce faci, pentru că faci bine. Mulțumesc tare mult. O zi bună și sper să ne vedem curând. Doamne ajută, mulțumesc la fel. La revedere! La revedere, Florentina, și la revedere tuturor!